Hristos s-a înălțat! Adevărat s-a înălțat! Titlul poeziei Hristos s-a înălțat. Strofa întâi: Hristos s-a înălțat. Lumina s-a aprins, cerul cântă slavă, pământul s-a convins. Din trupul cel de humă el s-a ridicat, spre Tatăl cel din ceruri a fost înălțat. Strofa a doua. În zori de dimineață îngerii vesteau minunea cea măreață ce toți o așteptau. Pământul tresălta, văzduhul se pleca și sufletul credincios spre cer se înălța. Strofa 3. El nu ne-a lăsat singuri, cu drag ne-a promis, Duhul Sfânt coboară ca foc din paradis. Ne alină orice rană, ne umple de har, ne învață să iubim și să credem iar. Strofa 4. Pe munte stă El, mâinile întinse, binecuvântând pe ai săi, razene cuprinse. Apoi, în slava sfântă, s-a ridicat senin, în tronul lui de slavă, de-a dreapta Tatălui Divin. Strofa 5. Și ucenicii priveau cu ochii înlăcrimați, dar îngerii grăiau: nu fiți îndurerați, așa cum a plecat, la fel se va întoarce când ceasul va sosi, când lumea iar va arde. Strofa 6. Lumină și speranță ne-a dat prin jertfa sa, în ceruri ne așteaptă, în slava-i vom sta. Credința să ne fie mereu călăuzită, prin Duhul Său cel Sfânt, în veci să fim zidită. Strofa 7. De aici, din lumea noastră, spre El privim mereu, din umbra vremurilor spre cerul cel albastru. Purtând în piept credința, ne întoarcem către El, cu suflete aprinse ca razele de stea. Strofa 8. Rămâne vie în inim făgăduința sa, că în clipa cea promisă iar va coborî. Vom fi cu El în slavă, în casa de lumină, când cerul și pământul spre veșnicii se apleacă. Strofa 9. Să înalțăm rugăciunea, să fim mereu curați, că atunci când revine, să fim în rând chemați. Hristos s-a înălțat, e Domn în veșnicie, prin El avem viața, prin El avem iubire. Strofa 10. Pământul îl așteaptă și cerul strălucește, nădejdea ce ne animă în suflete domnește. Să nu uităm minunea, să o vestim în cor, Hristos s-a înălțat, El este Salvator. Strofa 11. Ne închinăm în pace, privim spre stele sus, prin harul Său sublim, spre viața cea de sus. Ne încredem în iubirea și în binecuvântarea, și în ziua întâlnirii, când vine alinarea. Strofa 12. Hristos s-a înălțat, dar n-a plecat de tot. În inimile noastre rămâne ca un foc. Așteptăm cu nădejdea sa revenire, în slava cea cerească, spre a sa nemurire.